Eu sunt energie. Exist ca să iubesc tot ce e mai frumos. Eu aștept fiecare zi ca și cum ar fi cel mai frumos spectacol. Eu trăiesc fiecare zi ca pe o senzație unică. Sunt mai eu, alături de cele pe care le inspir și care mă inspiră. Sunt mai eu când știu că nu sunt singură. Sunt mai eu alături de cele care mă susțin. Sunt mai eu când în jurul meu sunt și prietenele mele. Suntem hotărâte. Suntem mereu una pentru cealaltă. În fiecare zi. În fiecare moment. Cu fiecare zâmbet împărtășit. Frumoasă, așa cum sunt eu. Frumoase, Așa cum suntem noi.